Nici descântecele, nici vrăjitoriile, nici fermăcătoriile, nici nimic nu poate să-ți facă nimeni dacă ai 3 lucruri. Dacă postești Sfintele Posturi, dacă ești mărturisit curat și mergi regulat la biserică. Nu-ți poate face nimeni nimic niciodată, niciun rău. Poți să vină toți dracii din iad că nu au ce-ți face. Odată ce te-ai mărturisit și sub canonul duhovnicului, ai intrat în taina lui Hristos. De aceea, când se întâmplă ceva, o sfadă în casă la voi, ori femeia, ori bărbaturi, ori un copil, știi care biruiește? Ia-mi să spuneți, mânca va raiul. Cel care zice întâi, iartă-mă mamă, că am greșit, sau iartă-mă bărbate că am greșit, sau iartă-mă femeie, acela a biruit pe draci. În măsura în care iartă, e și el iertat de Dumnezeu. Nu când ți-a zice unul, iartă-mă și tu zici, du-te de aici, lasă că te știu eu cine ești, că atunci ești mai rău decât toți dracii. Când lui Petru, apostolul, îi se părea că e milostiv, l-a întrebat pe Mântuitorul, Doamne, de câte ori voi ierta pe fratele meu? Până la 7 ori într-o zi. Mântuitorul i-a curmat pentru veșnicie părerea asta. Petre, nu de 7 ori, ci de 70 de ori câte 7 într-o zi. Adică întotdeauna. Chiar dacă te-a bătut unul, dacă îi zici iartă-mă, ai biruit și pe diavolul și pe el. Ți-ai luat cununa de mucenic dacă ai cerut iertare. Se întâmplă în viața omului în casă, câte nu se întâmplă. Care își cere iertare întâi, acela biruit. Și el are plată mare la Dumnezeu și îl liniștește pe celălalt.